Bună tuturor! Astăzi am să fac o citire intuitivă în cărți de tarot și oracol pentru luna noiembrie, pentru zodia Gemeni sau pentru cei care sunteți cu un ascendent în zodia Gemeni. Să vedem cum va fi luna noiembrie. Este o citire generală cu mai multe cărți de tarot și oracol, pentru că e vorba și de o lună mai complexă. Să vedem cum va fi această lună, la ce v-ați putea aștepta cei născuți în zodia Gemeni sau cu ascendent în zodia Gemeni. Wow, wow, wow! Wow, wow, wow! Ce frumos! Ce frumos! Foarte interesantă aveți. Aveți o lună chiar foarte, foarte interesantă. Foarte interesantă lună, să știți. O lună foarte, foarte, foarte interesantă. E o lună în care, să știți că joacă un rol important sănătatea. Foarte important joacă rolul sănătatea. Văd că e o lună în care vă puteți însănătoși. Vă puteți reface forțele, vă puteți reface sănătatea voastră sau al cuiva, cineva se însănătoșește, veți îngriji de cineva. Rugați-vă acestui înger al vindecării dacă aveți probleme de sănătate sau dacă cineva are probleme de sănătate, pentru că vă va ajuta. Veți avea suficientă forță, energie necesară. Văd că aveți noroc. Veți avea niște ocazii favorabile să descoperiți o dietă miraculoasă, să vă refaceți forțele, puterile. Aveți o lună în care poate e nevoie să cereți ajutor, pentru că îl veți primi, veți avea noroc, veți avea ocazii favorabile. Văd că apare o împăcare, poate, sau o dragoste va juca un rol important. Vă vindecați într-o relație de dragoste. Aici văd o femeie blondă sau o femeie dintr-o zodie de pământ, taur, poate fi, sau capricorn sau fecioară. Văd că vă ajută cineva în vindecare. Veți avea persoane care să vă ajute în vindecare, persoane care să vă dea forță, să vă înțeleagă. Pare aici o iubire împărtășită cu cineva. Văd că trebuie să vă exprimați cu mai multă iubire. Poate că e nevoie să fiți mai drăguți, mai drăguțe, mai gentili, mai gentile. Joacă un rol important și un tată. Tatăl copilului vostru sau tatăl vostru sau voi ca bărbat doriți să deveniți tată, sunteți un tată. Legătura între voi și un copil sau un tată poate juca un rol important. Poate puneți o sămânță, cum se spune, sau ce semănați, aceea culegeți. Veți fi recunoscător, va trebui poate să fiți recunoscător pentru ce v-a dat tatăl vostru ca sănătate, ca să zic așa, ca moștenire genetică, ca și moștenire spirituală sau materială. Văd că aveți de-a face și cu zodia Scorpion, care joacă un rol important pentru voi. Zodia săgetător, berbec, mai văd aici la voi că veți avea de-a face o femeie brunetă și ea joacă un rol important, poate o femeie dintr-o zodie de foc, berbec sau săgetător, poate juca un rol important pentru voi sau din zodia Leu. Mai poate fi, veți afla niște secrete. Cheia succesului, să zic așa, stă la voi sau la această femeie, poate fi. Are un succes, are un secret care va trebui cumva să fiți poate mai blânzi.
sau să vă încercați să vă însănătoșiți sănătatea, veți afla niște secrete, să știți, unii dintre voi vă veți iniția poate într-un anumit domeniu ezoteric, spre exemplu, sau veți apela poate chiar la ezoterism, sau veți apela la vindecare, veți dori să vă vindecați într-un mod alternativ, veți mai studia, veți mai ajuta copiii poate chiar să studieze, să învețe, să se vindece. Aveți nevoie poate să depășiți niște frustrări. Unii dintre voi poate veți fi foarte atrași de o anumită femeie și care pentru voi este o femeie de succes, sau veți fi voi această femeie de succes, dar totuși trebuie cumva să vă depășiți niște frustrări aici. Voi veți avea niște o atracție puternică față de ceva, de cineva, de cunoaștere poate veți avea, sau să veți fi foarte atras să aflați niște secrete legate de o femeie brunetă, poate și acest lucru. În orice caz, să știți că aveți Arhanghelul Raziel pentru această lună, ca și Arhanghelul Vindecării, Îngerul Vindecării, care Arhanghelul Raziel spune așa, îți dăruiește discernământ spiritual, te ajută să discerni binele de rău, protejezi tradițiile spirituale autentice de agresiunea celor răi, îți revelezi tainele exorcizării și alungării entităților demoniace, precum și misterul alchimizării și transformării profunde a aspectelor inferioare din ființă. Aveți această sabie a dreptății, a inteligenței, a forței, a puterii. Poate sunteți o persoană de putere, care aveți puterea în mână. Văd și aici această putere împreună cu o femeie. Puteți fi un cuplu de putere, spre exemplu, ca să sunteți bărbați sau voi ca femeie. Cu o altă femeie, poate, sau cu un alt bărbat, că văd că aveți aici, totuși aveți clar audiția. Voi aveți niște daruri pe care poate vi le veți dezvolta în această săptămână, sau dacă aveți probleme cu auzul, aveți acest sânge al vindecării care vă poate ajuta, pentru că poate voi nu ați înțeles niște lucruri bine și acum aveți acest dar al discernământului spiritual, să faceți deosebirea între bine și rău, între ceea ce ați înțeles și ceea ce ați auzit de fapt. Voi veți intra poate în legătură, sunteți văd aici că aveți de-a face și cu ezoterismul cumva și poate că veți intra chiar în legătură cu persoane din lumea de dincolo. Acum depinde la caz la caz, pentru unii poate să fie și că vă veți separa de cineva, poate că de aceea aveți de făcut o alegere, unii vă decide să vă separați, alții poate vă decide să vă împăcați. Deci aveți de făcut o clarificare care poate să fie o relație de lungă durată. Văd aici că totuși ceea ce stați să faceți în luna noiembrie poate dura foarte mult în timp. Unii dintre voi poate că veți începe, vă veți muta cu serviciu, veți face o schimbare care poate să ducă până la pensie. Veți face un serviciu, veți avea un serviciu care să vă ducă până la pensie sau până la sfârșitul vieții. Deci trebuie să vă faceți planuri cum ar veni pe termen lung, să vă faceți poate o strategie. Văd aici că nu trebuie să modificați ceea ce ați început. Deci poate că voi deja ați făcut niște alegeri, niște proiecte până acum și în luna noiembrie e bine să le mergeți mai departe pe ele. Veți avea de-a face poate și cu o persoană care e la pensie sau care s-o ajutați, sau poate că veți dori voi să ieșiți la pensie unii dintre voi, poate că vă pregătiți de ieșire la pensie sau vă faceți planuri de pensie, vă faceți asigurare de pensie, etc. E nevoie de mai mult respect aici, poate că unii dintre voi pretindeți sau aveți nevoie de mai mult respect. Atenție totuși pe persoanele care sunt înșelătoare. Aici înșelătoare și pe credință. Că văd că a venit preot, marele preot aici, care îmi spune că e nevoie poate de mai multă înțelepciune, de mai multă maturitate, de mai multă moralitate, de mai mult echilibru, de mai bună comunicare. Tatăl va juca un rol foarte important, care poate fi tatăl divin, tatăl ceresc, tatăl terestru, care l-a dat să dă viața, sau altcineva, un mentor poate fi aici, un mentor spiritual, un psiholog, un medic, poate că va juca un rol important. Aici, totuși, atenție la persoanele care trebuie să faceți să discerneți cumva între bine și rău. Deci va trebui să faceți această discernere. Deci vă ajută clar acest arhanghel Raziel să discerneți binele de rău.
să înțelegeți lucrurile, să faceți alegerea cea mai bună, cere sfatul unui specialist, unui preot, unui mentor, unei persoane de încredere. Aici puteți avea de-a face și cu persoane cu forță, cu putere în societate, sau veți ajunge voi într-o forță, într-o societate și va trebui cumva să fiți prudenți, că puteți avea de-a face și cu persoane care sunt dușmănoase sau nesincere și care nu vă respectă suficient de bine. Au lipsă de demnitate, veți fi binecuvântați, să știți. Pare că voi sunteți într-o relație de dragoste binecuvântată de divinitate sau într-o relație de muncă binecuvântată, poate fi veți face un contract, dar această lună pare că poate apărea și un neprevăzut, poate apărea un dezastru, că poate fi ceartă și împăcare, că poate fi ceva la nivel de societate, că se întâmplă ceva, va trebui cumva să vă faceți o viziune, o strategie. O să aveți o viziune pozitivă pentru viitor. Încercați să prefigurați în mintea voastră, ca și în planurile voastre, un viitor cât mai pozitiv, pentru că sunteți într-o perioadă în care de creștere, în care ceea ce imaginați se realizează. Așadar, încercați să-l imaginați ceea ce este mai bun. Aici această sămânță care îmi spune ce semeni voi culege. Deci încercați să puneți într-un sol solid o sămânță sănătoasă, cum se spune, la propriu, la figurat, că e vorba de un proiect, că e vorba de o relație, că e vorba de ceva, încercați să le faceți pe baze sănătoase, că mi-apare și aici Marele Preot care îmi vorbește exact de acest lucru, ca și inteligența. Deci cu inteligență, cu niște reguli, poate, niște principii sănătoase, valori reale, etc., pentru ca să aveți această sămânță sănătoasă. Pe voi văd că vă ajută și mult cristalul nefrite. Vă dă mai multă eleganță, mai multă putere, mai multă forță, mai multă sănătate. Da? Deci unii poate veți sta mai mult în natură, veți crește, veți înflori, da? Deci înfloriți, sunteți în plină expansiune, să zic așa, cu plină forță, putere. Înfloriți, poate la propriu, pentru că văd că aveți aici această dragoste. Poate unii vă împăcați, vă căsătoriți, veți fi ceruți în căsătorie, sunteți binecuvântați cu niște daruri divine, cu niște. Vă protejează niște îngeri de dincolo de moarte, cum ar veni din altă lume. Poate că aveți niște persoane care au trecut în altă lume și acestea au ținut la voi, țin la voi și vă protejează. Unii poate într-adevăr e nevoie să vă angajați mai serios pe sănătate, să vă ocupați mai mult de sănătatea voastră sau a cuiva din familie, cuiva drag aici, poate unii dintre voi, e vorba că puteți a trece printr-un doliu. Posibil și acest lucru. Vă văd și într-o neliniște pe voi, poate că așteptați un bărbat sau o femeie. Să vă împăcați. Aici pot fi din zodii de apă, poate chiar, dar nu neapărat. Pot fi și zodii de aer. Văd că sunteți într-o așteptare, într-o speranță, într-o împăcare. Gândiți pozitiv pentru că aveți roata norocului, ceea ce îmi spune că se poate împlini dorința voastră. Se poate realiza. Aveți zodii de apă, am zis, scorpion, rac, pești. Aveți și zodii de foc, berbec sau săgetător. Aveți și zodii de pământ, taur. Dar aveți și zodii gemeni ca și fecioară, care joacă un rol important pentru voi, da, deci păreți binecuvântați și aveți acest poster al viziunii de care vorbește Arhanghelul Gabriel, care spune, creează-ți un poster al viziunii cu imagini și cuvinte inspiraționale, pozitive, pentru că aceste lucruri te vor ajuta pe tine să-ți creezi un viitor mai bun, mai prosper, mai sănătos, mai, pe baze mai pozitive, să zic așa. Veți avea ocazii favorabile, ceva se va redresa în viața voastră, veți avea un succes în mod divin integrat, că sunteți binecuvântați aici, exact pe lateral. Nu mai fiți frustrați, nu vă mai fiți neliniștiți, nu vă mai preocupați. Faceți lucrurile corect și pozitiv pentru că lucrurile, divinitatea vă protejează. Aveți acest discernământ spiritual pe care vi-l dăruiește Arhanghelului Zaraziel pentru a face alegerea cea mai bună, pentru a găsi soluția cea mai potrivită, că aveți cheia aici și poate veni și cu ajutorul unei femei din zodie de foc, berbec sau săgetător, poate fi, sau chiar leu, da, sau
vă poate influența într-o relație, deci veți găsi, văd aici că aveți dragoste împărtășite, emoții împărtășite cumva, sau veți fi poate unii dintre voi și tentați între două persoane, poate veți avea de ales, vă plăcea foarte tare două persoane, una blondă și una brunetă, pot să fie aici în care voi va trebui să alegeți, poate veți avea și o dragoste ascunsă, va trebui cumva să găsiți un echilibru, să fiți recunoscători totuși pentru ceea ce v-a dăruit viața, divinitatea, părinții, că văd aici respectul care trebuie să fie atât pentru cei, pentru tineri copii, cât și pentru pensionari, ca și pentru femei, pentru că femeia pare că deține cheia, succesul sau iubirea, da? Te poate ajuta să devii tată, să ai copii, spre exemplu, dacă ești bărbat sau dacă ești femeie, poate juca un rol important figura unui bărbat, ca tată, ca figură masculină în viața copilului tău, spre exemplu, trebuie să-ți alegi poate cu grijă, de aceea acea alegere, să-ți alegi cu grijă tatăl pentru copil, pentru că eu trebuie să pui o sămânță sănătoasă într-un sol sănătos pentru un viitor de recunoștință, de bucurie, de... Deci trebuie să faci o alegere, o alegere sănătoasă, o alegere între... persoana bună, persoana mai puțin bună, sănătoasă, mai puțin sănătoasă, să zic așa, când te vrei să-ți pui baze pentru un viitor sănătos și stabil, trebuie să te vindeci pe tine sau să ajuți la vindecarea celuilalt. Văd că poate unii veți trece și printr-o plictiseală, poate de aceea vă orientați către o altă relație ascunsă, poate din cauza unei plictiseli, ceva vă va plictisi. Simțiți nevoia poate să vă mai reîmprospătați cumva, să zic așa, emoțiile și veți fi atrași de o relație poate extraconjungală. Am zis că aveți aici o femeie brunetă care poate cumva vă produce o frustrare, poate să fie vorba despre acest lucru. O femeie de succes, o femeie care vă va cuceri cumva sau veți fi cuceriți de această femeie sau veți încerca să cuceriți această femeie și nu veți reuși într-un mod așa cum erați obișnuit, poate va trebui cumva să folosiți sabia inteligenței, să zic așa, mintea, pentru că poate fi o femeie de succes, o femeie care are o minte sclipitoare și ea nu va fi, să zic așa, cucerită ușor prin vorbe drăgăstoase, numai și prin gesturi de curtoazie. Ea trebuie să fie cucerită într-un mod inteligent, sincer, pentru că iubește, văd că are tot ce-i trebuie și are și ea discernământul acesta. Atenție pe hoții, așadar, deci dacă voi aveți această tendință de a juca în două ape, într-o situație, poate că nu este cazul, că e respectul și marele preot și acest hoț e prins la mijloc, deci veți fi descoperiți. Poate e și un secret la iveală în această lună. Văd că un bărbat va juca un rol important, un bărbat inițiat sau veți fi voi acest bărbat care vă veți deștepta, trezi cumva, veți înflori, vă veți îndrăgosti, poate veți fi mai creativi, dar totuși atenție că pot apărea și niște dușmănii, niște lucruri neprevăzute, că e pe sănătate, că e pe altceva. Aveți aici o carte care vorbește de ce nu pot să fac nimic singur. Deci trebuie să știți că trebuie să colaborați, să mai iertați, să mai fiți mai înțelegători, mai blânzi, mai buni, nu suficient de dur, nu puteți face chiar totul singur sau nu e nevoie să faceți chiar totul singur. Da, e nevoie poate să și mai colaborați cu cine, dar să vă căutați persoane care să fie, să spunem, să vă dea un plus valoare, să vă dea siguranță, să vă dea stabilitate, să vă dea echilibru, să vă dea sănătate, să vă ducă către o situație de bucurie, de succes, de recunoștință, că vă dați că aveți recunoștința. Voi sunteți într-o perioadă de vindecare, de creștere, să zic așa, din multe puncte de vedere, poate chiar dați naștere unui copil sau vă gândiți să vă ocupați mai mult de copiii voștri sau de a face un copil.
Și mai vine aici un mesaj din partea divinității care spune: dacă vreau pace pe pământ, trebuie să o construiesc în primul rând în mine însă. Mă eliberez de toate gândurile negative ce le am față de mine și față de ceilalți. Redescoper divinul, copilul divin din mine și puritatea sa cu toată forța care este în simplicitatea sa. Deci voi veți avea această lună în care voi va trebui cumva să faceți pace. Poate de aceea ești că așa apare această stare conflictuală, dar aveți aici această sabie a inteligenței prin care puteți discerne binele de rău sau din puteți face pace. Trebuie să eliminați această frustrare că nu puteți, nu totul puteți să-l faceți când vreți voi sau singur, mai trebuie să mai ceară și ajutorul, sfatul, să colaborați, să faceți pace. Poate, deci nu trebuie să vă spui ambiția cu cineva ca să demonstrezi tu că te descurci și singur, spre exemplu. Când nu mai poți, cere ajutorul. Poate nu o persoană respectivă, ci altcuiva în care ai tu încredere că nu e nevoie. Dacă tu nu ai încredere în persoana respectivă, nu e nevoie să, ceri, să te lași dominat de cea care cel sau cea care te pune la, în dificultate, ci te duci la un specialist, la un mentor, la o persoană de încredere, care poate fi chiar propriul tată, sau poate fi un frate, sau poate fi o persoană, un specialist într-un domeniu în care tu ai nevoie de un sprijin, de un sfat, de un ajutor, pentru că se pare că îl vei găsi. În această lună, depinde de tine ca persoană, cum va fi luna în planul personal, atât pe relații, exprimați-vă cu dragoste, lăsați doar dragostea să vorbească, mergeți înainte doar făcând gesturi romantice, de împăcare, de înțelegere, de armonie, de, pentru că veți avea poate de-a face și cu persoane mai capricioase sau persoane mai agresive, pentru că văd aici că poate apărea pe neașteptate o dușmănie, o ceartă, o ceva sau o hoție, poate fi problema lui o pagubă, poate vine cineva care nu e sincer, nu, și acesta e dezastru, vine o pagubă sau, Doamne ferește, că se strică ceva pe neașteptate și nu trebuie să o luați tocmai în tragic sau să faceți o ceartă, să vă certați cu persoana iubită, spre exemplu, pentru că s-a stricat ceva, ci încercați să luați cu o gândire pozitivă, o atitudine și ca să treceți peste, pentru că vă văd aici într-o situație în care puteți, poate unii dintre voi vă veți căsători sau vă veți duce la un drum, veți face o călătorie, așteptați pe cineva de la drum sau oficializați o relație, poate unii chiar oficializați o relație care a fost până acum ascunsă, spre exemplu, ați avut un iubit, o iubită și nu prea v-ați afișat, nu ați făcut cunoscute sentimentele fie acestei persoane, fie la modul public, nu le-ați făcut cunoscute. Și acum s-ar putea să vă decideți să oficializeze această relație. Există o șansă de a redresa ceva în viața voastră. Veți avea niște oportunități și de câștiguri. Păi voi nu pare că vă preocupă foarte mult câștigurile în luna noiembrie, cu toate că veți avea câștiguri, deci veți avea, poate unii sunt aveți niște câștiguri stabile, că sunteți la pensie, spre exemplu, sau aveți un salariu fix stabil care vine mereu. Alții poate că pur și simplu aveți voi alte afaceri care merg și nu vă dau bătăi de cap prea mult sau nu, aceasta va fi prioritatea voastră în luna noiembrie. La voi aici văd că va fi mult sănătatea, vor fi niște alegeri de făcut, vor fi niște clarificări de făcut și de a face pace în niște situații. Văd că puteți încheia niște contracte, poate unii am zis faceți chiar de asigurare, poate niște contracte sau faceți de a vă asigura o pensie sau o relație pe termen lung, aici poate fi o relație care poate dura pe viață, spre exemplu, o căsătorie pe viață. Poate fi sau faceți chiar o familie, un copil și e clar că este familia care este, o ai toată viața. De voi depinde. Și mai vine aici o carte care îmi vorbește despre un mesaj care vine din Univers pentru voi și spune că în ochii divinității ești precum un copil, un copil mic pentru care divinitatea are teamă să te lase să mergi, să stai pe marginea prăpastei cum ar veni, așa cum ți-ai dorit tu, pentru că până nu știi să înnoți. Și cu toate acestea nu există altă soluție, decât trebuie să te lase să te
duci să intri în apă pentru a învăța să înoți. Nu există altă soluție. Deci, ca să înveți să înoți, să te descurci într-o situație, trebuie să vezi și fundul prăpastiei, cum ar veni, sau fundul piscinei, ca să înveți să înoți. Până nu te duci la fund, n-ai să te ridici înapoi, cum ar veni, pentru că nu ai dorința, poate, să te ridici, sau nu ai dorința să înveți mai mult, nu poți să experimentezi. De aceea la unora li se întâmplă anumite lucruri, pentru că nu, altfel nu își depășesc limitele, altfel nu învață ceva și atunci e nevoie cumva să vină divinitatea într-un fel sau altul prin energiile care se întâmplă în univers și spun în mișcare multe lucruri, să ajungă în viața respectivă a persoanei respective ceva, o catastrofă, ea poate fi la nivel de societate sau la nivelul personal, tocmai pentru că sunt mai multe persoane care au aceeași energie de care au nevoie pentru a învăța ceva, pentru a și-o îmbunătăți energia, pentru a și-o curăța. Uneori curățarea vine și printr-o ardere, să zic așa, poate vine și printr-o suferință, prin lacrimi, prin ceva. Cam asta e, că atunci când e sub presiune o oală, spre exemplu, și dacă nu are o supapă din care să mai iasă din când în când presiunea, bubuie. Ceva de genul poate să se întâmple și la nivelul vostru personal în luna noiembrie, pentru că văd această catastrofă care poate veni, ea poate fi îmblânzită, depășită, evitată, pentru cu multă iubire, cu multă înțelepciune, cu acest discernământ, da? Și cu această exprimare a dragostei, a iertării. Văd că veți avea niște cadouri voi, dar le veți trata poate cu răceală, poate că veți fi nemulțumiți de partener, de parteneră. Nu-i sunteți recunoscători, pentru că văd aici că aveți totuși ceva de recunoscut. Trebuie să-i recunoașteți totuși ceva, un merit partenerului sau părintelui sau copilului sau, adică trebuie să dați, cum se spune cuvânt, cum spune proverbul, cezărului ce este al cezărului, pentru ca să recunoașteți că singur nu puteți, că spune aici, de ce nu pot să fac nimic singur? Deci nu puteți singur, adică ceea ce sunteți, ceea ce ați devenit, sunteți datorită vieții care v-a dat-o familia, divinitatea că v-a susținut, să zic așa, să aveți familia și așa, apoi societatea pe parcurs, fiecare a contribuit într-un fel sau altul la ceea ce sunteți, ca și voi la ceilalți în viețile celor. Fiecare contribuie în felul său un mic, să zic așa, o mică sămânță, cu o mică acțiune, cu o mică energie în viața fiecăruia și cu cât o dai mai bună, cu atât ai mai mult de recunosc, cu cât ești tu mai sus, să zic așa, cu mai multă forță și putere, cu atât ar trebui să fii mai recunoscător, pentru că chiar dacă tu ai depus foarte mari eforturi, eforturile acelea cumva au venit și pentru că au fost persoane care te-au sprijinit cumva, au lucrat pentru tine, au colaborat cu tine, te-au inspirat, au fost creative, sau chiar dacă n-ar fi fost așa, tu fii recunoscător pentru faptul că ai avut această posibilitate să ai această experiență frumoasă pe care o ai în viața ta, de a fi foarte bine, de a fi foarte sus. Sau aici poate fi că nu e vorba că voi veți fi recunoscători cuiva, poate cineva își va arăta recunoștința față de voi, pentru că voi v-ați exprima, vă exprimați cu dragoste, sunteți o persoană bună și generoasă și cineva acum vă va fi recunoscător. Poate fi cineva chiar din zodia Scorpion, văd că veți avea de-a face cu o zodie Scorpion, care va juca un rol important pentru tine aici și spune că această persoană, e nevoie să faceți o alegere poate, sau să deosebiți binele de rău, să înțelegeți. Aici poate voi sunteți recunoscători unei anumite persoane care are zodia Scorpion. Poate fi un tată, poate fi un frate, poate fi un părinte, poate voi veți intra în contact, am zis, și cu lumea de dincolo într-un fel, poate unii sau poate că treceți printr-o încercare. Poate unii dintre voi aici posibil să aflați de vreun să treceți prin vreun doliu. Cam asta e ce pot să spun. Eu sper că v-au plăcut aceste citiri. Am să vă spun și numerele care sunt pentru voi, pentru luna noiembrie, poate vă sunt de folos. Numărul 25, 6, 42, 33, 2, 23. Aveți numărul 20, aveți numărul 10, 38, aveți numărul 5, aveți numărul 10, 9, 10 l-am mai spus, 37, 32, 13, 22, 2, 20, aveți numărul 6, 28, 10.
Acestea sunt numere care pot fi pentru voi și văd că clar audiția joacă un rol important. Poate veți auzi ceva important sau veți dezvolta niște simțuri, al șaselea simț, un al șaselea simț, să zic așa, unul dintre cele șase simțuri, adică clar audiția, sau dacă aveți probleme cu auzul, poate că e clar, e nevoie să vă ocupați de acest lucru. Cam asta e ce pot să spun. Eu sper că v-au plăcut aceste citiri și că va fi o lună minunată, plină de binecuvântări divine. Vă mulțumesc și vă doresc în continuare o zi plăcută, o lună noiembrie extraordinară și să iubiți și să fiți iubiți. La revedere!